Bun găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii noiembrie. Înainte de a începe, vă reamintesc faptul că vă sfătuiesc să urmăriți și videourile aferente zodiilor în care aveți ascendentul și luna amplasate în hărțile voastre natale. De asemenea, nu uitați că acest horoscop este unul general, așadar tratați-l ca atare. Dacă doriți analize individuale, analize astrologice individuale, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprinastrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi, astfel încât să puteți parcurge acest drum al autocunoașterii cât mai facil cu putință. Vă invit să vă abonați și pe paginile de rețelelor de socializare de Facebook, Instagram și TikTok, unde mă găsiți tot cu terapie prin astrologie. Și de asemenea, dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Așadar, haideți să vedem ce ne rezervă astrele în luna noiembrie. Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Capricorn, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii noiembrie. Vă reamintesc că acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. În cele ce urmează vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună, dragilor. Pentru voi, începutul de lună este la fel de intens ca pentru toată lumea, fiindcă pe data de 1 noiembrie are loc faza de lună nouă din zodia Scorpion, care ne influențează pe noi toți, indiferent de semnul zodiacal în care suntem născuți, pentru că este o lună transformatoare, este o lună care ne vorbește despre noi începuturi, despre posibilitatea unor transformări fundamentale la nivel emoțional, la nivel psihoemoțional, iar în cadrul acestui eveniment și voi sunteți direct influențați de acest lucru. Totodată, pe data de 3 noiembrie, are loc o opoziție foarte puternică între Marte, care se află pe ultimul grad, ultimul minut din semnul opus vouă, respectiv din zodia Rac, și Pluto, care actualmente se află în semnul vostru zodiacal în poziție aparent retrogradă. Această opoziție va pune multă presiune pe tot ce înseamnă asumarea propriilor noastre acțiuni. În cazul vostru, acest lucru se va răsfrânge asupra modului în care voi tratați relațiile parteneriale, ideea de cuplu, de căsătorie. Va veni această responsabilizare peste voi, va veni această provocare de a vă asuma ideea de relație, de a vă maturiza, de a înțelege că lucrurile, ca să funcționeze, trebuie să aibă o bază solidă, o bază cumva ancorată în această realitate și că lucrurile trebuie să vină din ambele părți într-un mod cât mai echilibrat cu putință. Așadar, puteți resimți această transformare a modului în care acționați și reacționați în planul parteneriatelor din care faceți parte, și aici mă refer fie la căsătorii, fie la relații de lungă durată, fie la parteneriate profesionale, colaborări, asocieri și așa mai departe. Ideea este că a venit momentul să schimbați ceva profund, să transformați ceva profund în modul în care acționați în acest segment al vieții voastre. Însă transformarea se va produce în interiorul vostru, în caracterul vostru, în personalitatea voastră, în temperamentul vostru. Iar aceste lucruri vin către voi fix ca un ultim semnal din partea lui Pluto, care a stat în semnul vostru zodiacal foarte mulți ani de zile și apoi a fost acest ping-pong între semnul vostru și Vărsător de anul trecut și până în prezent. Așa cum v-am spus, între 19 și 20 noiembrie el se va muta pentru următorii 20 de ani în zodia Vărsător. Dar până atunci voi încă sunteți testați, încă vi se testează limitele, încă aveți nevoie să demonstrați că ați integrat lecțiile și provocările și transformările pe care Pluto le-a adus în viețile voastre, dragilor. În intervalul 6-7 noiembrie, luna vă va tranzita semnul zodiacal, ceea ce înseamnă că veți fi ceva mai emotiv, mai irascibili, mai sentimentali, iar acest lucru își va pune amprenta în modul în care vă simțiți în pielea voastră. Partea bună este că
acest lucru vă va ajuta să vă exprimați creativitatea în planul carierei voastre. Partea aceasta de sensibilitate vă va pune în valoare la locul de muncă. Poate că veți da dovadă de oarecare vulnerabilizare, lucru care vă va face mai umani și colegii voștri sau superiorii voștri sau partenerii voștri de afaceri vă vor percepe ca fiind mult mai sensibili, mult mai ușor de abordat și de discutat cu voi. Totodată veți simți cum sistemul vostru de principii, valori și credințe va prinde un contur mult mai solid, dar totodată mai maleabil, pentru că voi aveți tendința de a duce lucrurile într-o zonă de rigiditate, de austeritate, de severitate și atunci lucrurile încep să se echilibreze, să capete o notă și de emoție și de sensibilitate, nu doar de pragmatism, de realism ieșit din tipare și de spirit analitic. Deci cumva lucrurile încep să se echilibreze foarte frumos pentru voi, un început de lună interesant, un început de lună intens, dar care vine la pachet cu posibilitatea unor transformări extrem de benefice pentru voi, dragii mei. Mijlocul lunii creează în continuare această tensiune pe care Pluto o exercită în felul vostru de a fi. Vă este testat, așa cum am spus, vă este testat caracterul, personalitatea și modul în care vă simțiți în pielea voastră, adică încrederea în sine și toată stima, tot ce are legătură cu puterea voastră interioară, cu autenticitatea voastră și modul în care vă comportați în relațiile parteneriale din care faceți parte. Ei bine, aici poate să se ivească pe mijlocul lunii un context ceva mai tensionat, mai conflictual, asta pentru că intrați într-o luptă de putere cu partenerul de cuplu, acolo unde este cazul, iar acest lucru, bineînțeles că nu va face altceva decât să vă sporească acele frici interioare, acele tensiuni, acea presiune pe care o puneți voi pe umerii voștri, acel spirit critic exagerat. Așadar, încercați să echilibrați lucrurile și să vă duceți cumva să vă întâlniți la mijloc cu partenerul de cuplu ca să vă comunicați nemulțumirile atât cât se poate, bineînțeles. Să nu uităm că Mercur își schimbă zodia și trece într-un semn de foc, în zodia Săgetător, așadar comunicarea poate fi ceva mai impulsivă, mai directă, mai tranșantă, iar acest lucru să creeze destul de multe animozități. Totodată, pe data de 11 noiembrie, Venus, planeta banilor, planeta iubirii, va trece în semnul vostru zodiacal, unde va sta până pe data de 7 decembrie, ceea ce înseamnă că veți intra cumva în contact mai profund cu nevoia de a vă chibzui planul financiar, de a face anumite economii, de a vă conecta într-un mod responsabil și asumat la relația de cuplu din care faceți parte, acolo unde sunt copii, de a vă bucura mai mult de timpul petrecut cu aceștia, de a investi în educația lor, în activitățile lor extrașcolare, de a petrece timp de calitate, de a vă bucura de prezența lor, de a vă juca mai mult cu aceștia sau, dacă ei sunt adolescenți, sunt mai mari, de a comunica mai mult cu ei, de a-i ajuta în acest proces de dezvoltare. Așadar, mijlocul lunii vine și el cu posibilitatea de a vă conecta la nevoile voastre, la a vă spune doleanțele, dar într-un mod cât mai cumpătat, adică voi aveți nevoie într-adevăr de puțină exteriorizare și Mercur în Săgetător asta face cu voi, vă ajută să fiți puțin mai extrovertiți și cumva să spuneți odată lucrurilor pe nume, să nu mai interiorizați atât de mult, astfel încât să obțineți clarificările de care aveți atâta nevoie. Totodată, pe data de 15 noiembrie, Saturn, guvernatorul vostru, marele profesor, care actualmente se află în zodia Pești, va ieși din mersul aparent retrograd, va intra în mers direct, ceea ce înseamnă că vor exista noi structuri în viața voastră și aici vorbim despre o structură mai bună în caracterul vostru, în temperamentul vostru, în modul în care acționați în plan individual, dar și în plan relațional. Așadar, o maturizare ceva mai concretă, dragilor. Pe final de lună, vă eliberați, ca să nu zic că vă lepădați de Pluto, care va trece în Vărsător, așa cum v-am zis, între 19 și 20 noiembrie.
unde va sta pentru următorii 20 de ani. Așadar, rămâneți cu Venus, care vă tranzitează semnul zodiacal, așa cum v-am spus, până pe data de 7 decembrie și pot ieși la suprafață anumite frici pe care le aveți sau anumite obsesii legate de o prezență feminină din viața voastră, indiferent că sunteți domni, indiferent că sunteți doamne, da? Poate a existat cândva o persoană cu energie feminină care v-a marcat existența într-o formă sau alta. Ei bine, aceste lucruri pot reveni pe final de lună noiembrie la suprafață și acest lucru vă poate speria, fiindcă aveți senzația că pierdeți controlul și cum voi sunteți atât de conectați la ideea de a avea control, atât asupra emoțiilor voastre și asupra vieții voastre, cât și a celor din jurul vostru, încât vă panicați. Vă ia panica rău de tot. Dar nu e nicio problemă, pentru că aveți posibilitatea să beneficiați de o schimbare majoră legată de acest subiect din viața voastră. Puteți chiar prin intermediul acestei persoane sau al amintirii acestei persoane să începeți să vă îmbunătățiți pe voi înșivă, să vă înscrieți la cursuri noi, la anumite activități pe care să le aveți în timpul vostru liber, dar care să vă ajute să vă dezvoltați. Puteți interacționa mai mult cu frații voștri, cu surorile voastre, iar acest lucru să vă aducă beneficii, să vă aducă liniște, să vă aducă posibilitatea de a înțelege mai bine ce se întâmplă cu voi. Așadar, un final de lună care vă poate aduce mici eliberări și care vă poate pune în contact profund cu acele chestiuni din subconștientul vostru, acele chestiuni subtile care poate v-au ținut pe loc o bună perioadă de timp, iar acum au ocazia de a se elibera. Așadar, o lună foarte interesantă pentru voi, după cum v-am zis, vă eliberați de energia transformării, de energia lui Pluto. Asta nu înseamnă că nu veți mai fi influențați de energia sa, pentru că el va tranzita semnul vecin vouă, dar totodată acest ciclu karmic s-a încheiat, dragii mei, și pentru voi și pentru noi toți care am făcut parte din această energie. Dragilor, acestea sunt mesajele din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Capricorn în luna noiembrie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol, pentru că în această lună avem o mare sărbătoare și anume sărbătoarea Sfinților Arhanghel Mihail și Gavril. Am ales cele două oracole specifice acestor doi arhangheli și am să încep cu Arhanghelul Mihail, să vedem ce mesaj sau ce mesaje are acesta pentru voi, dragii mei. Wow! Au ieșit mai multe cărți, dar am să o iau pe prima care s-a întors. Wow! La voi este despre iubirea eternă, dragii mei. Ia uitați-vă! Fie ați rămas cu gândul la cineva din trecutul vostru față de care ați simțit o foarte mare pasiune, foarte mare conexiune și iubire, fie poate aveți ocazia chiar în momentul prezent să experimentați o astfel de iubire, dragilor, așadar bucurați-vă de ea la maxim. Haideți să vedem și Arhanghelul Gabriel ce mesaj are pentru voi. Ok, din nou pentru voi vor să iasă multe cărți. Wow, la voi este vorba despre un succes. Felicitări, ai reușit! Deci, ce mesaj mai bun putea să vină pentru voi la încheierea ciclului karmic al lui Pluto prin semnul vostru zodiacal, dragii mei? S-a încheiat cu succes. Sper din suflet că v-ați învățat lecțiile, că ați învățat tot ce ați avut de învățat din perioada în care Marele Transformator va tranzita zodia. Sunteți și felicitați pentru acest lucru. Sper să fiți bine și să vă bucurați de roadele muncii voastre, dragii mei. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna noiembrie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!